Sunt fericit. Domnul să binecuvânteze și familia Rolex. Și pe fane, să crimar, să crimici. Azi visul meu mi s-a plinit. Domnul să binecuvânteze pe fane, pe Vancică, să crimar, să crimici. Mirii în specială. Tot ce-am dorit, tot ce-am dorit, azi Dumnezeu drept mi-am oferit, mi-am oferit, mi-am oferit. M-a rugat de mult la bunul Dumnezeu să-l văd bine pe băiatul meu și mireasă pe fata mea, pe Nicoleta mea, care mă schimba viața.